Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce Rusia atacă Kievul, ucigând peste 23 de oameni și rănind alte câteva zeci, dând o palmă peste fața lui Donald Trump, peste obrazul gros al lui Donald Trump, arătându-i că nu vrea pace, Ucraina ripostează și ripostează foarte bine. În materialul de astăzi veți vedea că Ucraina a distrus din nou o rafinărie de petrol foarte importantă a Rusiei la Cuibușevsk. Dronele ucrainene reușind să lovească și un port rachete, o navă port rachete din Marea Neagră. În acest context, așa cum am văzut în ultimele 2 zile, liderii Uniunii Europene se întâlnesc cu liderii Statelor Unite ale Americii, cu oficialii Statelor Unite ale Americii, pentru a pune presiune pe Rusia. Nu știu ce presiune se mai poate pune pe Rusia să înceteze aceste crime de război, pentru că Rusia, trebuie spus și trebuie repetat acest lucru până când ne intră bine, foarte bine în cap unora, nu nouă, celor care știm că Rusia este un stat terorist. Iată, Rusia fiind un stat terorist nu ține cont de nicio regulă și atacă în miez de noapte cu rachete blocurile din Kiev și din alte orașe ucrainene. Deci acestea sunt, așa se numește teroarea, adică care este făcută de un stat terorist. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelensky spune, atacul Rusiei asupra Ucrainei este o lovitură pentru Donald Trump. Așa este, pentru că, iată, se demonstrează că Donald Trump l-a legitimat degeaba pe Vladimir Putin, pe criminalul de război cu acte în regulă, Vladimir Putin, care este urmărit internațional pentru crime de război, și l-a legitimat degeaba, arătându-ne că toate întâlnirea și tot fastul acelei întâlniri și strângerile de mână ale lui Donald Trump nu valorează nici măcar 2 ruble pentru Vladimir Putin. Statele Unite ale Americii, iată, aprobă vânzarea peste 3000 de rachete de croazieră ERAM către Ucraina. O știre foarte bună și veți vedea și de ce este o știre foarte bună. Numărul morților din atacul rusesc la Kiev a crescut la 23 și încă se curăță molozul în acea regiune de blocuri, unde a fost lovitura rusească, atacul terorist rusesc. Termene limită, iluzii și rachete balistice, teatrul discuțiilor de pace ale lui Trump cu Putin. O analiză foarte bună a celor de la Kyiv Independent. E ca o înmormântare, în timp ce Statele Unite imită negocierile de pace, atacul cu rachete rusești asupra Kievului, așa cum știm, a ucis 23 de persoane. La final vă prezint hărțile Deep State și a celor de la Institutul pentru Studiul Războiului și o mică analiză a celor de la Meanwhile in Ukraine. Zelensky spune atacul Rusiei asupra Ucrainei este o lovitură pentru Donald Trump. Foarte corect și foarte adevărat. Președintele Zelensky a declarat că atacul Federației Ruse asupra Ucrainei în noaptea de 28 august este de asemenea o lovitură pentru Europa și președintele SUA, Donald Trump. Această lovitură rusească din noaptea de 28 august demonstrează absolut clar că obiectivele Rusiei nu s-au schimbat cu adevărat. Vor să lupte și lovesc nu doar poporul nostru, nu doar orașele noastre, comunitățile noastre. Rusia lovește acum pe toți cei din lume care luptă pentru pace. Potrivit președintelui, aceasta este o lovitură dată Europei, este de asemenea o lovitură dată de Rusia președintelui Trump, a altor actori globali care s-au întâlnit și l-au legitimat pe acest criminal de război. La Washington am auzit că Putin se presupune că este gata să pună capăt războiului, să se întâlnească la nivel de lider și să rezolve probleme cheie. Dar el alege balistica în locul oricăror pași reali către pace, ucide copii, ca să nu vorbească despre când și cum va exista pace. Problema este că nu se teme să lovească liderii cărora le promite ceva, a spus Zelensky.
Foarte adevărat. El a subliniat de asemenea că o serie de țări, în special China și India, alte țări din Asia și America Latină, încă fac comerț cu Rusia. Rusia pur și simplu îi atrage în complicitate cu astfel de atacuri, cu astfel de ucideri de oameni, a remarcat președintele. SUA, o veste bună, SUA aprobă vânzarea a peste 3.000 de rachete de croazieră ERAM către Ucraina. Departamentul de stat al SUA a aprobat vânzarea către Ucraina 3.350 de rachete de croazieră aer-aer cu rază lungă de acțiune ERAM pentru o sumă totală de 825 de milioane de dolari, bineînțeles, sumă plătită de către statele Uniunii Europene. Departamentul a raportat că guvernul ucrainean intenționează să achiziționeze până la 3.350 de rachete cu muniție de atac cu rază extinsă de acțiune ERAM, împreună cu același număr de sisteme de navigație GPS și INS, cu modul de protecție împotriva spoofing-ului. Pachetul de livrare include de asemenea containere pentru rachete, piloni pentru suspendarea acestora, componente și echipamente auxiliare, piese de schimb, consumabile, precum și servicii de întreținere și reparații. În plus, sunt incluse programe de instruire a personalului, suport tehnic și logistic. Această vânzare va spori capacitatea Ucrainei de a contracara amenințarea actuală și viitoare prin dotarea acesteia pentru îndeplinirea misiunilor de autoapărare și securitate regională. Ucraina nu va avea nicio dificultate în a încorpora aceste articole și servicii în forțele sale armate. Pentru finanțarea acestui contract, Ucraina va utiliza fonduri furnizate de către Danemarca, Olanda, Norvegia, precum și finanțare militară externă din partea Statelor Unite ale Americii. Deci, atenție, aviz putineilor din România, că România va plăti pentru rachete. Nu, plătesc țările nordice. Da? Mare atenție la acest detaliu. Numărul morților din atacul rusesc asupra Kievului a crescut la 23 și încă se curăță molozul. Nu o să vă prezint imaginile pentru că sunt oricum blurate, dar vom discuta pe marginea acestui subiect. Numărul morților în urma atacului aerian rusesc masiv asupra Kievului în noaptea de 27 spre 28 august a crescut la 23, inclusiv 4 copii, cel puțin 63 de persoane au fost rănite. Potrivit primarului Vitali Klitschko, 63 de persoane au fost rănite în atacul terorist rus. În spitalele orașului sunt 35 de răniți, inclusiv 6 copii. Da, acestea sunt crime de război. Ăsta este un fel de terorism. Rusia, un stat terorist, un stat criminal care demonstrează că nu îi pasă de de înțelegeri cu Putin și de înțelegerile cu Trump și cu ceilalți. Am înțeles că a mai vorbit la telefon și cu Xi Jinping. Nu, și care i-a cerut să oprească războiul. Nu, se pare că nu. Da, Rusia va fi falimentată până la urmă, veți vedea, oameni buni, pentru că așa s-a întâmplat în decursul istoriei, iar eu cred că dacă Donald Trump nu este și Krasnov, și acum se va demonstra dacă este sau dacă nu este, Rusia va suferi foarte mult economic până la faliment, după toată această aventură de 3 ani jumate. Termene limită, iluzii și rachete balistice, teatrul discuțiilor de pace ale lui Trump cu Putin, un articol foarte bun, din care spicuim puțin, vă las și link-urile în comentarii. Liderii SUA și Europa continuă să discute despre garanțiile de securitate pentru Ucraina, susținând că s-a înregistrat un progres în negocierile de pace. În același timp, Rusia a luat cu asalt frontul din estul Ucrainei și a bombardat Kievul cu rachete balistice pe data de 28 august, așa cum știm, ucigând 23 de persoane și rănind alte 63, dintre care 4 copii decedați și 6 copii răniți. Experții sunt de acord că așa numitele discuții de pace sunt o farsă, nicio parte neașteptându-se la rezultate semnificative. Problema centrală ar fi că președintele american Donald Trump, cât și liderii Uniunii Europene, trec cu vederea o realitate fundamentală. Președintele Putin nu este dispus să facă niciun compromis în Ucraina. Putin nu va accepta niciun compromis semnificativ cu Ucraina, a declarat Rihor
Nisnicau, sper că am pronunțat corect, expert în Rusia la Institutul Finlandez pentru Afaceri Internaționale pentru Kyiv Independent. Putin oferă Kievului două opțiuni, fie este de acord cu cerințele sale politice și să se transforme într-o altă țară gen Belarus, cu un regim marionetă și cu o rusificare la scară largă, sau să fie învins militar și anexat bucată cu bucată. Da, deci este o informație foarte interesantă, o analiză foarte interesantă. Nu o prezentăm pentru că ar lua foarte, foarte mult timp, dar vă las linkul în comentarii, oameni buni, sau o puteți citi în timp ce puneți pe pauză, în timp ce eu scrollez. Da? Toate înțelegerile Putin-Trump, toate înțelegerile Zelensky-Trump, nimic nu s-a întâmplat. Așa cum știm, Rusia nu este un stat în care să poți să ai încredere, nici măcar cât negru sub unghie, oameni buni, nici măcar cât negru sub unghie. Bun, trecem la un alt foarte interesant articol al celor de la Kyiv Independent. E ca o înmormântare, în timp ce SUA imită negocierile de pace, atacul cu rachete rusești asupra Kievului ucide și rănește zeci de persoane. Din nou vă las link în comentarii, dar totuși spun niște lucruri care sunt foarte interesante. Locuind între stația radio din Kiev și o gară, Andrei Liuti, în vârstă de 22 de ani, știa că un atac cu rachete rusești asupra clădirii sale de la marginea capitalei era inevitabil. Întrucât Rusia vizează în mod regulat atât instalațiile militare cât și cele nemilitare din oraș, Liuti încearcă să coboare la adăpost cu mama sa de fiecare dată când Rusia lansează rachete balistice asupra Kievului. Știm că dacă sunt rachete balistice, există șanse mari să zboare direct spre noi, a declarat Liuti pentru Kyiv Independent pe 28 august, la doar câteva ore după ce clădirea sa a fost lovită de cel mai recent atac al Rusiei asupra Kievului. În primele ore ale zilei de 28 august, Rusia a declanșat un atac la scară largă cu rachete și drone asupra Kievului și altor orașe aflate departe de linia frontului. Autoritățile locale au raportat că cel puțin 23 de persoane au fost ucise în capitală, majoritatea în clădirea cu 5 etaje a lui Liuti, în cartierul industrial, dar confortabil. Da, printre cei uciși au numărat și 4 copii, dintre care 3 aveau vârste de 2, 14 și 17 ani, potrivit Ministerului Ucrainean de Interne. La orele 11, ora locală, 10 persoane erau încă dispărute, probabil sub dărâmături, așteptând să fie excavate. Zeci de persoane au fost rănite. Da, este o psihoză în întreaga Ucraina datorită acestui criminal de război, acestui regim criminal de la Kremlin, care lansează astfel de atacuri teroriste împotriva Ucrainei, iar noi, cei din lumea liberă, stăm și ne uităm așa cu mâinile în sân și zicem, domnule, da, facem pace, noi vrem să facem pace cu Putin, noi ne întâlnim cu Putin, noi am strâns mâna lui Putin, da, Donald Krasnov Trump. Iată rezultatul legitimării unui criminal de război. Vă las link în comentarii pentru că este un articol de asemenea foarte, foarte interesant să vedeți cum trăiesc oamenii aceștia, cum trăiesc ucrainenii, terorizați noapte de noapte de aceste raiduri aeriene rusești. Bun. Iată o veste bună, pentru că trebuie să vă dăm și niște vești bune. Este vorba despre cum o dronă ucraineană, așa cum veți vedea în imagine, o dronă ucraineană reușește să lovească o navă purtătoare de rachete Caliber, da? În Marea Azov. Este vorba despre corveta de rachete Buyan M, care a fost avariată. Iată și imagini cum a arătat acel atac cu rachete asupra Kievului, da? Asta se întâmplă, oameni buni, în Ucraina, da? Asta se întâmplă în Ucraina în timp ce, iată, noi stăm liniștiți, mergem în concedii, trăim bine, nu ne amenință nimeni, cu prețul
rezistenței ucrainene, pentru că altfel eram și noi în război. Dacă ucrainenii s-ar fi predat, rușii se revărsau acum asupra noastră. Celor care scuipă Ucraina și pe ucrainenii care sunt în prima linie și pe ucrainenii care sunt terorizați zi de zi, le spun că sunt niște nesimțiți, niște ordinari, pentru că nu poți să te plasezi pro-agresor și împotriva victimei. Dacă ai suflet în tine, dacă ești gunoi, atunci te plasezi pentru agresor, pentru criminal, nu te plasezi pentru victimă, da? Și vedeți și imaginile. O veste din nou foarte, foarte bună. Iată cum ard rafinăriile rusești. În această seară, dronele ucrainene, ieri seară, dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol de la Kuibishevsk, din Samara, la peste 800 de kilometri de granița cu Ucraina, da? Așa le trebuie. Între timp, în Ucraina face o analiză. Rusia a declanșat unul dintre cele mai puternice atacuri peste noapte din război asupra Kievului, ucigând 23 de persoane, inclusiv 4 copii, și avariind delegația Uniunii Europene și a biroului British Council. Ucraina a ripostat cu operațiuni de atac cu drone împotriva rafinăriilor de petrol Aflipski și Kuibishevsk și sabotând logistica feroviară din interiorul Rusiei. În timp ce Europa s-a orientat către un nou pachet de sancțiuni și o aplicare mai strictă a acestora. Îs curios ce zice Trump. Deocamdată n-a zis nimic de acest atac, de această crimă de război. Statul Major General a raportat atacuri cu drone ucrainene asupra a două rafinării majore rusești, Aflipski din ținutul Krasnodar și uzina Kuibishevsk din Samara. Au urmat incendii mari și opriri de urgență, perturbând liniile de aprovizionare cu combustibil care susțin forțele criminale rusești, forțele de invadatorii rusești. Comandantul forțelor de sisteme fără pilot, colonelul Robert Magyar Brody, a declarat că în ultimele 10 zile dronele ucrainene au lovit 4 rafinării, inclusiv Aflipski și Kuibishevsk, și 2 stații de pompare ale conductei Drujba. Conform estimărilor sale, producția de rafinare a Rusiei a scăzut cu aproximativ 21% în 2 săptămâni, loviturile de aseară adăugând o reducere de aproximativ 4,7%. Serviciile militare de informații militare GUR au raportat încărcături explozive sub vagoane cisternă la nodul feroviar Tver de pe linia din Oktyabrskia. Explozia a perturbat logistica combustibilului către teritoriul ucrainean ocupat. Vedeți toate aceste știri aici, le găsiți, vă las link și pe pagina celor de la Meanwhile in Ukraine. Este un site foarte, foarte interesant și merită avută în vedere și reacția lor. Trecem acum la ziua 1283 a războiului din Ucraina. Cu pierderile rusești, în ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 850 de militari, 4 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 61 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană. Lista cu pierderile rusești în integralitate o vedeți în această imagine. Trecem la hărțile Deep State să vedem modificările fronturilor, dacă au avut loc în ultimele 48 de ore, din 25 până în 27, și vedem deja că rușii au avut un avans în această zonă, în zona Zaporojie. În Herson, din fericire, n-au existat modificări ale fronturilor, dar în zona Zaporojie vedem că rușii au reușit să avanseze în 2 direcții, odată înspre Novo-Ivanivka, așa cum se poate vedea în această imagine. Este vorba despre o suprafață de aproximativ 5 km, 4-5 km pătrați și aproximativ 3 km pătrați la sud de Malinivka. Dacă mergem în zona Pokrovskului,
Vedem că, de asemenea, rușii au înaintat la sud de Pokrovsk, în aceste 3 mici zone. În total, eu le estimez la un avans de aproximativ 2 km pătrați, 1,52 km pătrați, deci nu este un avans foarte mare, dar așa cum se poate observa în imagine, rămâne în continuare luptă și disputarea acestei străpungeri. Nu s-au întâmplat modificări la nord și știm că rușii în acea zonă au fost surprinși și au fost luați foarte mulți prizonieri, dincolo de faptul că mulți dintre ei au fost uciși. În zona Kupianskului, așa cum se vede și a Ceasoviarului, nu au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore, 48 de fapt, că așa ne uităm, că n-am făcut material pe ultima zi. La fel în Vovchansk nu au existat modificări. Dăm un ochi și pe zona Kurskului, zona Sumă, da? Vedem că în continuare ucrainenii dețin aceste zone din sudul Kurskului, sud-vestul Kurskului și de la Tetkino, da? Zone rusești. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 28 august cu principalele informații. Rusia a ucis cel puțin 23 de civili, inclusiv 4 copii, și a avariat infrastructura civilă și facilitățile diplomatice europene în timpul celui de-al doilea mare atac al războiului de până acum și cel mai mare atac de la summitul lui Trump-Putin din Alaska din 15 august, din noaptea de 27 spre 28 august. Da? Și vedem acest grafic cu atacurile cu rachete și drone rusești de la 1 ianuarie 2025 până în 28 august, care s-au tot intensificat. Campania de atacuri continuă a Ucrainei asupra rafinăriilor de petrol rusești contribuie la deficitul de benzină din Rusia, ceea ce va crește probabil inflația și va provoca o instabilitate macroeconomică suplimentară în Rusia. Spațiul informațional rusesc a răspuns la atacurile asupra rafinăriilor Aflipski și Kuibășevsk și a reiterat îngrijorările cu privire la performanța slabă a sistemelor de apărare aeriene rusești în apropierea infrastructurii critice și militare. Serviciile de informații rusești urmăresc probabil liniile de aprovizionare militare americane și europene din Europa, efectuând operațiuni de recunoaștere asupra teritoriului NATO. Și vă las la final hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu Sumă, regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Svatove-Kremina, Donetsk, Kostiantinivka, nordul Pokrovskului, Pokrovsk, Zaporojie, Kamianske și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!